băgame. Ba nu. Lam. Și mare când te uite, vezi cum face? Aha. Uite. Ha? Lamă. Trage-l, păcălește-l cel mai... Uite-l. Uite ce l-am luat de departe. Uite-l. Gata. Bă, ce... Uite, mâncați-l. Hai scoate-l. Sau scoate-i. Uite, auzi acolo. 1. 3, 2. 2. 2 sau 3. Ia uite, 2, 3. 3. Mâncați, 3. Trage-mă o dată. Am pus-o de o friptură. Mâncați-și. Hai că ai 2. 3. 3. Eu văd 2. 3, bre! Bravo, bă, băiatule! Fă poză! Ia, fă poză, hai să vad. Dă-te, mă, dă-te. Ești filmat, ce poză să-ți mai fac? Mâncați-aș 3. Hai că ne-a bătut la cură acum. Acum mai pleci, bă, nu mai pleci. Nu mai plec până răsare soare din partea el. Bă, dar știi cum făceau? Așa ne noroceau. Aia aruncă acolo cu tine cu apă acum. Bă, dar cum i-au smuls noi, dar ce crași să mă zici că-s porci. Bă, am bătut recordul. Le-am făcut Câte cârlige ai, mă? 4. Deci n-ai luat 4, 3 ai luat.